Puiuțul meu, dragul meu puiuț. Da. Ăsta să-l dau sau celălalt, că e mai mărișor? Păi ia ăsta, mai mărișor atunci. Așa. Așa și stai să-i dau. Așa, cum te îmbracă tati. Uite cum te îmbracă tati, așa, Gata. frumos, frumos. Așa. Ioi. Ioi. E, puiul lui mama. Ioi. Dă una bucată minus, ha? Ioi. Hello. Auzi, când Hello. vom începe să-i dăm suc de morcov, am suc de morcov, adică morcov din grădină de aici, gata. știi? O luăm și pe cealaltă. Uite, și pe aia altă și pe punem cealaltă o asta. luăm. Asta e să căutăm. Ce e aici, mă? Să o băgăm aici. Un pic, Căudatul. Da. un pic. Îl filmăm pe tati, cum îl îmbracă pe ștrumful. Așa. Ui, Gata. Știi ce caut? Stai mai puțin Pune să pe văd. împărsul lui. Eu îl punem pe împărsă Dar imediat. unde-i În șerculița partea aia? de sus. Ce șapcă să-i dai? Da, gică. Trebuie să-i pui o șapcă în cap la Da, e copil. șapcă în capul. Nu se poate lăsa așa. Punem pe împărsul. Dragul mama, drag. Toată lumea e pe tine, ai văzut? Și facem și... Nu. Nu-i place căcuța. Nu-i place. Lasă-o, mă! Nu-i Taci, place. mă. Eu am plecat. M-o sunat. Cine? Bota de aia la codă să-și căuta. Mergeți, închide repede. Nu-i place Dragul mami, căcuța. puiul meu drag. Îi trebuie papa la puiul meu. Uite ce frumos pune tati. Și eu am spus că trebuie să facem cruce de 3 ori așa pe capul și să facem năsucul frumos. E gata. Na. Ești gata Și aici. ăsta? Și ăsta? Stați să mă duc eu în altă parte să vă Sau tu, filmez. să dăm ăsta tu. Ce zici? Nu, dăm ăsta mai bine. Păi mai măricel ăla. Gata. Da-i ăsta tu mai Asta bine. ți-l dau. Gata, mai am un pic zi gata. Ioi, ce Mai un frumos pic e. zi gata. Așa, măi. Încă un piculuc. Așa. Hai să Gata, facem. la mama. O mică. Băi tu, e camera mare. Gata. Acum. De una minuță. Cu asta am terminat. Vine bunica cu papa. Vine. Gata, Daniel. Ioi, foamea asta. Ce ne-a face noi cu foamea? Pomisul lui Ce ne-a face mama. noi de foamea asta? Hai să vedem. Hai, lasă-mi. Daniel. Lasă-mi. Dani, așa, mulțumesc. Oi. Mulțumesc. Mulțumim. Așa. Bun. Enghe. Totul e bun. Așa. Ioi, dar ce gheui. Așa-i? Ce gheui? Nia. Lasă-l pe el să vorbească. Haide. Dani, puiul lui mama. Gata, pui, gata. Ia-l în brațe. Gata. Gata, Angelica. Zici, spune servuș. Zici, Oprește-l. Servuș. Tai. Wow. L-ai oprit? Mhm.